O profesoară universitară a avut un vis. Era mânată de o pasiune de a găsi și poseda dorința ei cea mai arzătoare. Era deja o savantă de renume mondial în arheologia Maya. Scrisese câteva cărți, își publicase cercetările în cele mai prestigioase reviste și era invitată adesea ca vorbitor cheie la conferințe internaționale. Dar asta nu era destul. Descoperise numeroase artefacte prețioase care erau acum bine păstrate în muzee. Scosese la iveală multe cunoștințe despre cultura Maya, dar nici asta nu era destul. Ce își dorea cel mai mult era, conform colegilor ei, un mit, un zvon, o simplă aluzie a ceva ce putea să fie sau să nu fie. Studiile ei au familiarizat-o cu limba Maya cuneiformă și se afla în căutare de sensuri în această limbă vorbită odinioară, care acum era la fel de moartă ca și pietrele pe care era inscripționată. De-a lungul anilor, ceva îi stârnise interesul și dăduse naștere misiunii ei pasionale. Cuneiformele sugerau că posesorul unui anumit vas își va vedea dorința cea mai arzătoare împlinită. Asta-i ce își dorea cu o pasiune atât de aprigă. Acesta era mesajul care o făcea să declare: nu voi fi fericită până ce nu voi găsi vasul sacru care împlinește dorința supremă a cuiva. Ea nu era omul care să-și petreacă timpul analizându-și propriile vorbe. Nu s-a oprit niciodată ca să reflecteze cum aș agăța fericirea de ceva atât de intangibil o putea destina unei vieți de deziluzii. Dacă bucuria vieții era condiționată de găsirea unui singur obiect care s-ar fi putut să nici nu existe, își restrângea grav șansele de fericire. Ce se întâmpla dacă nu-l găsea niciodată? Ce se întâmpla dacă nu exista? Ce se întâmpla dacă exista, dar nu avea forța de a împlini dorința cea mai arzătoare? Însemna că nu ar putea fi niciodată fericită? Acum, în orice caz, nu era fericită. Tablele Maya nu dădeau nicio referire despre locul în care s-ar putea afla obiectul obsesiei ei, în afară că era depozitat într-un templu special, neidentificat încă. Apoi, într-o zi, s-a întâmplat ceva ce a schimbat cursul carierei ei și viața-i însăși. În timp ce zbura într-un avion ușor deasupra junglelor Americii Centrale, niște vânturi puternice i-au deviat avionul de pe ruta lui. Privind în jos, în încercarea de a repara un rulment, ochiul ei, format arheologic, a detectat o colină conică solitară, ridicându-se din junglă. Inima ei a început să bată gata să-i spargă pieptul. Pentru oricare altul ar fi putut să nu fie mai mult decât un frumos delușor simetric. Pentru profesoară era un templu izolat în mod straniu și nedocumentat până acum nicăieri. Plină de speranțe, a organizat rapid o expediție pe uscat.
l-a angajat în expediție pe asistentul ei obișnuit, care provenea din acele locuri. Era un om de încredere, muncea din greu și era loial, dar avea o slăbiciune pentru alcool. Ca să aibă garanția că va face o muncă loială și onestă, arheologa s-a asigurat prin eforturi laborioase că printre proviziile expediției nu se vor găsi băuturi alcoolice. A fost foarte anevoios să-și croiască drumul prin jungla deasă și să escaveze templul neglijat de secole. Temperatura era foarte înaltă, umiditatea la fel, și asistentul ei dădea cât se poate de clar de înțeles că tânja după o băutură. Într-adevăr, la sfârșitul unei zile grele de muncă, nu prea se mai putea gândi la nimic altceva. Întâmplarea a făcut ca el să fie primul care să pătrundă în sala interioară a templului. Nasul lui a detectat rapid mirosul celui mai dulce burbon. A urmărit aroma de-a lungul încăperii până la un altar pe care se găsea un vas solitar. A scos dopul de pe gâtul sticlei și a tras o înghițitură zdravănă din cel mai bun burbon pe care îl gustase vreodată. Profesoara nu era departe în urma lui. A mirosit burbonul din respirația lui și, crezând că omul ascunsese ceva băutură printre proviziile lor, s-a bodogănit singură că nu verificase mai cu grijă înainte de plecare. Nici măcar acest gând nu a reușit să-i distragă însă atenția mult timp. Ochii ei s-au oprit iute pe vasul care ședea pe altar, exact acolo unde îl pusese la loc asistentul ei. Nu arăta diferit față de alte lucrări Maya. Un vas de ceramică în culoare crem, cu picturi ale jaguarului sacru, precum și ale zeului soarelui și zeului luminii. Oricum, știa că acesta era vasul. Ca și asistentul ei, a scos dopul, da, dar spre deosebire de el, nu a simțit miros de burbon. Când l-a agitat, vasul era gol. L-a împachetat cu grijă pentru anevoiosul drum de întoarcere și a început dificila călătorie spre casă prin junglă. Abia aștepta să le povestească scepticilor ei colegi. Acum că îl găsise, se simțea cert fericită. Profesoara poate că nu ar fi fost atât de entuziasmată dacă ar fi știut ce se petrecea în spatele ei. Ori de câte ori asistentul ei simțea nevoia de o băuturică, despacheta în secret vasul și trăgea o dușcă din conținutul său infinit. După aceea îl reîmpacheta cu grijă și îl punea în cutia lui. De asta dată, se gândea el, profesoara chiar că descoperise ceva valoros. După 2 sau 3 zile de mers și reflectat, curiozitatea profesoarei sporise la un nivel care o copleșea. Acest vas chiar putea să îi îndeplinească dorința supremă? Putea să-i asigure ce își dorea ea mai mult decât orice? Avea într-adevăr forța și magia la care se făcea aluzie pe acele table de piatră? Într-o noapte cu lună plină, a scos cutia și s-a așezat sprijinindu-se de un copac. Și-a despachetat prețioasa avuție și a decis să testeze capacitatea fantastică a vasului sacru
de a îndeplini dorința cea mai arzătoare. A scos dopul vasului gol. Nu avea nicio aromă. Ținându-l în lumina lunii, și-a rostit dorința-i supremă. Îmi doresc să fiu eliberată de rănire, durere, tragedie și tristețe. Îmi doresc fericire totală. Din nou, nu se oprise ca să se gândească la ceea ce spusese. Durerea, rănirea și nefericirea fac parte din experiența fiecăruia. Oricât ar fi de neplăcute, sunt elemente esențiale din călătoria fiecăruia prin viață. Din ele învățăm lecțiile supraviețuirii. Ele contribuie la experiența și dezvoltarea noastră. Viața nu va putea să fie și nici nu o să fie total fericită. Fără durere, fără tragedie, fără rănire sau tristețe, nu există viață. Nici nu a apucat bine să-și spună dorința că a și căpătat ceea ce a cerut. A căzut fără viață lângă sticlă, liberă de orice rănire, durere și tristețe. În dimineața următoare, asistentul ei a ieșit din cortul lui. A pregătit micul dejun și l-a dus la cortul profesoarei. Mirat să constate că lipsea, a început să o caute. Nu a durat mult până ce și-a descoperit patroana zăcând fără suflu sub copac cu vasul sacru lângă ea. Dacă mi-ar trebui vreodată o băutură, exclamă el, acum e momentul. A ridicat sticla, a scos dopul și a sorbit o înghițitură zdravănă de burbon.